Suntem aici la hotel, unde dormim noi în Franța. Am făcut de dimineață o baie, dar acum e cam frig. Dar e alt păcat. Ce greu. Benim juice, Sergace Efendi, juice. Da. Geamul fără, da, doi cilan. Dar ne chiar legăgeai? Dem la Ioan, itele, alea mă treaba. Am dat. Cât am dat? O noapte. Săptămână zici. Cât am dat? 200, frate, cu Așa, mâncare 210 euro. Cu 2 persoane. De persoană. Ia să Mogeas. Și în plus de asta, frățiorul te conduce și o mașină care... Lusoasă sau? Nu știu, frățiorul meu, știu care treaba. Auzi, oricum trebuie să plecăm acum încolo. Și șmecherea este că s-a simțit. Trebuie să facem și noi quelque chose, mon Trebuie frère. să facem și noi vreo... Ce vrea Dumnezeu? O aventură, nu altceva, Așa. nu vreau. Stai să dau o melodie care îmi place mie, zaga, zaga, zaga. Zaga, zaga, zaga! Le, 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 le! În ce, măi, nu ți-e pac că Ce crede nu lumea că cățești? suntem nebuni pe YouTube. Sunt de drogați, mă, frate. Și o Dumnezeu să ne ferească. Haide cu mafia! Mafia! Brigada! Tarzan la volan, Tarzan! Brigada de la Vâlcea! Asta e cea mai nouă melodie compusă de Șușanu! Cu dedicație specială din partea noastră! Șușanu! Florian și Ioana! Pentru mânuța de la Vâlcea! Pentru mânuța, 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 mânuța! Gata că... Pentru mânuța de la Vâlcea! Hama ciopitaua! Vă dați prietenii mei să mă făcălițează, dar eu sunt mai hoț ca voi, am știut de la început. Vă dați prietenii mei să mă făcălițează, dar eu sunt mai hoț ca voi, am știut de la început. Bine merge, merge bine, noi asta spune lângă mine, că dacă mergea rău, nu erați în jurul meu. Dar bine merge, merge bine, bine, de-aia asta spune lângă mine, că dacă mergea rău, nu erați în jurul meu. Nu cred că firmăm